Dimineața mă trezește ceasul deșteptător și zic, fii altul al dracu, taci odată, te omor. După ce l-am aranjat de pot să jur că sunt nebun, merg să-mi iau micul dejun. Sunt campion, băi frate, elev în clasa 5-a la Mircea Eliade, dar de purta nu prea mă pot cam cum se cade. Și nu mă cred un mare zeu, dar frate am tupeu, frate am tupeu. Șmecher și deștept, nu doar băi, un compliment, băi, și aproape modest. Doar n-ai vrea, băi, să mă detest, băi, noi fi, vreau să știi. Băga mea opa, Sherry Style, Sherry Style,